Bianca este pasionată de teatru, înot și îi place mult să citească. Este chiar acum alături de mine. Bună, Bianca, la mulți ani! Mulțumesc pentru prezența la Alef News. Bună ziua, mulțumesc! Știu că faci parte din clubul de teatru Anton Pan, dar și că vrei să cochetezi cu televiziunea. Care este visul tău? Visul meu este să am o carieră unde să pot să fiu cea mai bună versiune a mea și să-mi placă foarte mult ceea ce fac. Practic, care este superputerea ta în acest moment? Superputerea mea este să fac foarte multe lucruri într-o perioadă foarte scurtă, dar să le fac bine. Am obținut foarte multe premii anul acesta și sunt foarte fericită. Și poate această superputere a ta să influențeze și pe cei de lângă tine să devină mai puternici? Sigur, da. Cred că dacă observi o persoană fericită, poți să-i furi din fericire, între ghilimele, și să o iei la tine. Foarte pe scurt, vreau să-mi spui ce ai schimba la România de astăzi. A schimba tinerii, în primul rând, aș vrea să fie mai interesați de ceea ce se întâmplă în jurul lor și aș face o viață decentă pentru toată lumea, un nivel de trai mediu. Mulțumesc foarte mult și îți doresc o zi minunată și la mulți ani!